Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Pentru că le-am tot nimerit în ultimii 2 ani, o să încerc să fac și astăzi niște previziuni pentru 2025. Începem cu planul economic intern. Ordonanța Trenuleț, care după părerea mea nu rezolvă nimic, iar mai mult dacă lucrurile rămân așa, eu zic că până la jumătatea anului 2025 intrăm în incapacitate de plăți. Să mă explic. Din ce am observat în ordonanța Trenuleț, cu toate că se îngheață salariile și pensiile pe 2025, nu s-a intrat în problema fundamentală, adică în aparatul stufos, aparatul bugetar stufos și mai ales în administrație, că acolo e aparatul bugetar stufos, unde ar fi trebuit făcut o reformă drastică, după părerea mea, cel puțin 300.000 de angajați din sistemul de stat, din sistemul bugetar, din administrație, nu își justifică activitatea. Deci acolo se pierd în fiecare an milioane, miliarde, nu milioane. Și dacă tot așa o ținem și punem presiune din ce în ce mai mare pe mediul economic, pe antreprenorii interni, eu zic că o să îi strangulăm, o parte vor da faliment, iar o parte din investitori se vor îndrepta spre alte țări unde pot să facă afaceri. Pentru că România devine o țară din ce în ce mai ostilă afacerilor și ostilă mediului antreprenorial. Așa că eu cred că guvernul nu doar că nu va strânge mai mulți bani la bugetul de stat cu aceste măsuri, ci chiar mai puțini și în curând va intra în incapacitate de plăți. Eu zic că pe la mijlocul anului, dacă nu se întâmplă vreun miracol și, bineînțeles, dacă nu o să ne bată femeiul la ușă între timp, noi, liniștiți, așa, pe programul ăsta a guvernului Ciolacu 2, vom intra în incapacitate de plăți. Nu știu dacă e un lucru rău, un lucru bun, dar cred că poporul ăsta șoca merită, ca să o spunem pe aia dreaptă, pentru că în ultimii 35 de ani s-a dus numai pe fentă. Pe fentă, acum s-a dus pe fenta suveraniștilor, acum 20 de ani s-a dus pe fenta socialiștilor, acum 35 de ani pe fenta neocomuniștilor lui Iliescu. Deci, din fentă în fentă, nu avem cum să ajungem la o destinație bună în final. Așa că votați, fraților, în martie suveranismul, că o să vedeți ce o să pățiți. Și cu acesta intru în subiectul al doilea, în planul al doilea, alegerile din martie, care, după părerea mea, sunt capitale pentru stabilitatea fragilă, extrem de fragilă a României. Dacă vom alege suveraniștii, vom alege falimentul României. Dacă vom alege socialiștii, vom alege prelungirea șocului. Eu zic că ar fi cazul să alegem un candidat independent. Dar nu mă refer aici la Nicu Șordan. Pentru că Nicu Șordan, din ce se vede, scoate doar din voturile lui Elena Lasconi. Deci cam ăsta e scopul candidaturii lui Nicu Șordan, cu toate că la început am văzut-o cu ochi foarte buni, pentru că ea, într-adevăr, și din electoratul lui Georgescu, electoratul suveranist, electoratul neolegionar, ei zic că nu sunt neolegionari, că nu sunt fasciști, dar eu zic că îs și fasciști și neolegionari, foarte mulți dintre ei, suveraniști, extremiști. Deci Nicușor ia și din electoratul ăsta, dar ia foarte mult din electoratul lui Lasconi. Iar dacă Lasconi nu intră în turul 2 și nici Nicușor nu intră în turul 2, că dacă măcar Nicușor ar intra în turul 2 ar fi foarte bine, și intră un suveranist cu Antonescu, cu Crin Antonescu, normal că vom merge și vom vota cu Crin Antonescu, pentru că nu vrem să distrugem România peste noapte. Dar
nu va fi cea mai bună soluție. Va fi din nou o soluție de avarie. Nici Elena Lasconi nu este o soluție miraculoasă, dar până acum, dincolo de toate declarațiile ei cu care n-am fost de acord, s-a dovedit a fi un candidat care poate trage mai mult pentru căruța asta a antreprenoriatului român, a mediului privat care produc banii ăștia și care este secătuit de ultima sevă de guvernarea Ciolacu 2, prin această ordonanță trinuleț de care vă vorbeam mai înainte. Cu asta mă opresc aici și discutăm despre Trump, care, după părerea mea, este foarte imprevizibil. Pe planul extern în Statele Unite, Trump, după părerea mea, prin impredictibilitatea lui, este foarte, foarte periculos, pentru că, iată, vedem cu niște declarații total deplasate despre Canada, despre Groenlanda, despre canalul Panama, cine știe ce o să mai zică despre Mexic în curând. Și acest lucru nu face bine deloc Statelor Unite, pentru că Danemarca, de exemplu, este un partener foarte prețios din cadrul Uniunii Europene. Trump a mai și zis multe nasoale despre Uniunea Europeană, despre Canada, zicea că 150 de miliarde, de ce să le dăm 150 de miliarde Canadei? Ok, dar uită-te tu, Trump, la China. Câte mii de miliarde le dați Chinei? Acolo ar trebui început tăiatul în carne vie la China, pentru că China este competitorul Statelor Unite, nu Uniunea Europeană sau Canada, da? Și nici pe departe minusculul Panama, da? Asta niște declarații revizioniste de tip Putin, numai că Putin a și trecut la acțiuni, deocamdată Trump doar vorbește despre ele, care mă pun așa pe gânduri, parcă am fi în război și pace, între Putin în război și Trump, care zice că face pace în 24 de ore, dar iată vine cu niște declarații șocante revizioniste. Așa că nu știu ce se va întâmpla cu Statele Unite. E foarte imprevizibil aici și ca să vă spun ce cred eu că se va întâmpla și în planul războiului din Ucraina, cred că, dincolo de împăunarea asta a lui Trump, administrația americană va continua să ajute Ucraina și vă spun și de ce, pentru că nu are altă soluție. America a investit foarte mult în Ucraina. America, dacă se retrage și din Ucraina după retragerea din Afganistan, va lăsa foarte mult sânge. Iar China simte mirosul ăsta de sânge și abia așteaptă să intervină, să ia locul. Așa că dacă Ucraina este lăsată pe din afară de Statele Unite, imperiul ăsta american, așa cum acus 2000 de ani imperiul, nu chiar 2000 de ani, acus vreo 1600-1700 de ani, imperiul roman s-a prăbușit prin retragerea aureliană, care s-a tot retras din fața popoarelor migratoare și a barbarilor, cum ziceau ei, barbarii. Și până la urmă, barbarii de astăzi, ca paranteză, barbarii de astăzi sunt, de fapt, țările din Imperiul Răului, ca să vorbim așa pe drept. Rusia, China, Iran, Coreea de Nord și țările BRICS, dar într-o mai mică măsură Brazilia, India și, mă rog, pentru că Brazilia și India deocamdată n-a deranjat pe nimeni, decât India pe China. Bun, cam astea ar fi previziunile mele pentru 2025. Sper să nu se împlinească decât numai lucrurile bune din ceea ce am spus aici. Adică guvernanților să le vină mintea la cap și să facă reformă reală de administrație, lui Trump să-i treacă valul ăsta de căldură tropicală din minte, de la Mar-a-Lago, și să revină la matca sa, adică la matca lumii libere, și să lase declarațiile astea revizioniste deoparte și acțiunile, nici nu mai discut, că nu cred că se vor întâmpla. Nu se va întâmpla să invadeze Trump Panama sau Canada sau Danemarca sau Uniunea Europeană. Cine știe? Da, vom vedea. Așadar,
oameni buni, vom privi cu atenție la tot ceea ce se va întâmpla în 2025, atât în România, pe plan economic și pe plan politic mai ales, pentru că urmează niște alegeri foarte grele și destinul României este în joc. Uniunea Europeană, accesul la NATO, a României care a dezvoltat atât de mult țara, sunt puse între paranteze de către suveraniști, așa că vom vedea ce se va întâmpla, vom trăi și vom vedea, cum se zice în proverbul românesc.